Număratul calorilor din alimente este o strategie adoptată uneori de persoanele care vor să slăbească. Dacă mergem mai în profunzime cu acest proces, putem lua în calcul și macronutrienții care duc discuția un pas mai departe spre sursa caloriilor. Este util să ai un anumit raport de macronutrienți dacă vrei să slăbești sau contează mai mult caloriile? Sunt dr. Șerban Damian, nutriționist la Centrul Superfit din București și în acest video îți voi vorbi despre rolul macronutrienților în procesul de scădere în greutate. Înainte să începem, nu uita să te abonezi la canalul meu. Dar ce sunt macronutrienții? Macronutrienții sunt elemente folosite de corp pentru a obține energie și se împart în trei categorii: carbohidrați sau glucide, proteine și grăsimi sau lipide. Fiecare dintre aceștia are roluri bine determinate în organism. Carbohidrații sunt sursa preferată de energie a organismului, fiind importanți pentru creier și țesutul nervos. Dacă nu consumi suficienți carbohidrați, poți să te simți obosit, iritabil și să ai dificultăți de concentrare. 1 gram de carbohidrați îți aduce 4 kilocalorii. Proteinele sunt elemente structurale și funcționale de bază ale organismului. Joacă un rol esențial în numeroase procese, cum ar fi creșterea și repararea țesuturilor, producerea hemoglobinei, a enzimelor și hormonilor, formarea anticorpilor. 1 gram de proteine îți aduce tot 4 kilocalorii. Grăsimile sunt cea mai eficientă modalitate prin care corpul stochează energie. Sunt necesare pentru absorbția vitaminelor liposolubile A, D și K, pentru funcționarea optimă a creierului și a sistemului nervos, pentru producerea unor hormoni sau sănătatea cardiovasculară. 1 gram de lipide îți aduce 9 kilocalorii. Grăsimile au mai multe calorii, deci trebuie consumate cu grijă pentru a nu depăși necesarul energetic zilnic. Așadar, trebuie să consumi într-un raport potrivit toți macronutrienții, pentru că ei sunt valoroși și necesari pentru sănătate. Poate ai auzit că un anumit aliment este considerat sursă principală de proteine sau de carbohidrați sau de grăsime. Asta nu înseamnă automat că nu conține și alți macronutrienți. În general, un aliment este inclus într-una din cele 3 categorii de macronutrienți în funcție de ce nutrient se află în cantitatea cea mai mare. De exemplu, 100 de grame de năut gătit conține aproximativ 8,8 grame de proteine, 2,6 grame de grăsimi și 27 grame de carbohidrați. În acest caz, năutul poate fi considerat sursă importantă de carbohidrați, deși este și o sursă de proteine vegetale. Raportul recomandat de macronutrienți este în cele mai multe cazuri de 50-60% carbohidrați, 15-20% proteine și 25-30% grăsimi. Totuși, la fel cum necesarul caloric zilnic diferă în funcție de vârstă, sex, nivel de activitate fizică, la fel și raportul optim de macronutrienți variază. Acesta este influențat de factori ca greutate, obiective sportive, prezența anumitor boli, masă musculară. De exemplu, o persoană care vrea să-și mărească masa musculară va beneficia de pe urma unui consum mai mare de proteine, în timp ce un alergător de maraton are nevoie de un procent mai ridicat de carbohidrați. Copiii pot consuma mai multe proteine fiind în perioada de creștere. Cei cu diabet tip 2 pot să-și controleze mai ușor glicemia având o alimentație cu conținut scăzut de carbohidrați, mai degrabă decât o dietă bogată în carbohidrați. În continuare, să discutăm despre relația dintre macronutrienți și scăderea în greutate. Există tot felul de diete care restricționează exagerat unii nutrienți, punând accent mai mare pe alții. Sunt populare dieta low fat și dieta low carb, care presupun un consum foarte redus de grăsimi, respectiv carbohidrați. Pentru multe persoane, acestea nu sunt sustenabile, în sensul că sunt greu de urmat pe termen lung. Având în vedere că majoritatea alimentelor conține toți macronutrienții, este dificil să faci o triere foarte strictă la fiecare masă și în fiecare zi. Ca să slăbești, trebuie să fii în deficit caloric, indiferent de cum îl obții, adică dacă alegi să tai mai mult din carbohidrați sau din grăsimi, de exemplu. Într-un studiu realizat pe 12 luni, 600 de persoane supraponderale au fost împărțite în două grupuri, fiecare grup urmând o dietă săracă în grăsimi sau săracă în carbohidrați. Ambele grupuri și-au redus aportul caloric zilnic cu 5-600 de kilocalorii. La finalul cercetării, nu a existat o diferență semnificativă de pierdere în greutate între cei cu dietă sănătoasă cu conținut scăzut de grăsimi și o dietă sănătoasă cu conținut scăzut de carbohidrați. O altă cercetare a analizat efectul diferitelor proporții de macronutrienți și a ajuns la o concluzie similară. În prezența deficitului caloric, toate dietele au fost de la fel de eficiente pentru slăbire pe durata a 2 ani. Asta nu înseamnă că macronutrienții nu contează deloc. Structura macronutrienților din mesele tale zilnice influențează gradul de sațietate, care poate contribui la slăbire. Metabolismul, activitatea hormonală și nivelul de energie sunt alți factori asupra cărora macronutrienții acționează diferit. Mâncărurile bogate în proteine dau o senzație de sațietate mai mare decât cele care conțin predominant carbohidrați,
deci pot preveni supraalimentarea. În plus, proteinele necesită mai multă energie pentru metabolizare decât grăsimile sau carbohidrații. De aceea îți recomand să ai la fiecare masă proteine provenite din alimente ca ouă, carne de pasăre, pește, fructe de mare, linte, fasole, mazăre, soia. Un alt mod prin care te poți ridica mai sătul de la masă este să consumi suficiente fibre, un tip de carbohidrați fără aport semnificativ de calorii. În plus, acestea reduc riscul de constipație și sunt benefice pentru intestine. Exemple de alimente cu un conținut ridicat de fibre: fulgi de ovăz, paste integrale, orez integral, fructe, legume, semințe de in, fasole. Mergând mai în profunzime, contează și sursele de macronutrienți. 100 de kilocalorii din mazăre și 100 de kilocalorii din gogoș vor avea efecte diferite asupra metabolismului și sațietății. Deși ambele sunt surse de carbohidrați, mazărea vine cu mai multe minerale, vitamine și fibre, astfel că o poți consuma mai des. Dar cum știi ce macronutrienți conțin alimentele consumate? Citind eticheta cu valorile nutriționale. Pe fiecare produs alimentar este menționat numărul de calorii, carbohidrații dintre care zaharuri, grăsimi dintre care grăsimi saturate, proteine, fibre și sare. În cazul fructelor, legumelor sau al altor alimente de acest fel, poți afla valorile aproximative pentru macronutrienți căutând pe internet. La final, să tragem câteva concluzii. Carbohidrații, proteinele și grăsimile au fiecare un rol important în organism și contribuie la funcționarea sa optimă. Adaptează structura macronutrienților din alimentația ta în funcție de preferințe, obiective și stil de viață. Fă diferența dintre sursele nutritive de macronutrienți și cele mai puțin nutritive. De exemplu, proteine din brânză proaspătă versus proteine din carne grasă de porc. Concentrează-te pe primele și reduc consumul celor din urmă. Reține că pentru a slăbi contează deficitul caloric, însă consumul anumitor macronutrienți, cum sunt proteinele, te poate ajuta să-ți gestionezi mai bine senzația de sațietate și energia pe parcursul zilei. Sper că aceste informații ți-au fost de folos. Dă un like acestui video și nu uita să te abonezi la canalul Dr. Damian.